Înainte să vă prezint clipul ce urmează, vreau să vă spun că am filmat acum aproximativ o lună acest clip, doar că nu a fost disponibil produsul pentru achiziție și de aceea m-au rugat cei de la Cheptec să amân postarea lui. Foarfeca este un model nou apărut, este un model de 2026 și acum îl aveți disponibil aici. O să aveți linkul, vi-l las în descriere și de asemenea și o să aveți un cod de 5% reducere cu codul Vladimir. Acest clip nu este sponsorizat, am primit Foarfeca ca să fac o recenzie sinceră și să pot testez și să-mi spun părerea sinceră atât vouă cât le-am transmis-o și lor. Părerea mea o să o vedeți în clip. Vă salut și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Numele meu este Vladimir și astăzi vreau să vă prezint această foarfecă electrică de la Cheptec, modelul B06640 de 40 de mm, care este modelul cel mai nou apărut pe piață și anume modelul de 2026, care are anumite îmbunătățiri față de modelul de 2025. Aici am făcut un unboxing și am vrut să prezint clipul în stilul meu clasic, în care v-am obișnuit, dar am decis să fac ceva un pic mai diferit și am abordat lucrurile puțin altfel. Aici am făcut și prima pornire și m-am jucat puțin cu ea, după care am luat manualul la citit și am descoperit toate funcțiile acestei foarfeci pe care urmează să vi le prezint. Așa arată când deschizi pachetul și putem vedea că are 2 acumulatori, are cartea tehnică, are încărcătorul, protecția și o trusă cu scule, plus o sticluță de ulei care este goală, dar o umpleți voi. Am zis că după ce am răsfuit, am desfăcut-o, m-am uitat, am studiat-o, am făcut jur de 800 de tăieturi cu ea, sunt pregătit să vă prezint acest produs, care mi se pare unul destul de performant, în sensul că nu am experiență așa de mare în foarfeci de genul acesta, nu am cunoscut produsul acesta până m-au contactat cei de la Cheptec, dar m-am interesat, m-am uitat online și mi-am făcut o idee despre acest produs și sunt pregătit să vi-l prezint. Hai să începem cu specificațiile. Prima și cea mai importantă este cea de siguranță. Pornim foarfeca de aici. Ținem câteva secunde apăsat ca să pornească. Aici avem și nivelul bateriei. Și pentru a o porni, ca la majoritatea foarfecilor, se face cu acest dublu click. Are o capacitate de tăiere de până la 40 de mm, ceea ce înseamnă că nu trebuie să vii cu ferestrău după tine în anumite situații. Butonul are control progresiv, ceea ce nu este doar un on-off, ci te ajută atunci când vrei să tai precis sau în anumite situații să nu tai o sârmă sau vrei să tai crengi foarte subțiri sau nu ești foarte sigur de tăietura pe care vrei să o faci, lucru pe care îl vei întâlni doar la foarfecile profesionale și foarte scumpe. Asta, sincer, mi se pare cea mai tare funcție pe care o are această foarfecă. O altă funcție este faptul că poți regla deschiderea. Mic, mare sau chiar unde vrei tu. Aceasta este deschiderea de 25 de mm. Deci standard avem deschiderea maximă de 40 de mm și deschiderea mică de 25 de mm. Dar puteți seta la orice dimensiune doriți. Pur și simplu apăsați trăgaciul cu tonul unde doriți, țineți 3 secunde apăsat și acesta trece pe modul automat. Aici așa pe ecran, deși nu se vede din cauza filmării, probabil, apare modul A, adică modul automat, ceea ce înseamnă că vom lucra doar cu această deschidere, lucru foarte util atunci când vrem să economisim timp. O altă chestie este că el după vreo 3 minute intră în modul de stand-by, dar nu se oprește de aici de la buton, ci se repornește de la acest buton, iar după ce iese din stand-by, prin această dublă apăsare, nu revine la setarea inițială, ci rămâne cum l-ați setat. Doar dacă scoateți acumulatorul sau opriți de la butonul acesta de jos, abia atunci revine la modul L, pe 40 de mm. Un alt avantaj pe care îl văd eu este faptul că este compatibilă cu baterii Makita. Dacă este compatibil cu Makita, este compatibil și cu brandul nostru Ruris, care de asemenea este compatibil cu Makita și aici avem și o potrivire faină de culoare. Lucru pe care îl văd de asemenea avantajos pentru că Ruris poți găsi și la Leroy și la
nu știu dacă și la Dedeman, în fine, poți să găsi în mai multe magazine din orașul tău. Plus că sunt ceva mai accesibile decât Makita. Un alt avantaj mi se pare această agățătoare pentru curea, pentru că am văzut că sunt mulți producători care nu oferă această opțiune și mi se pare foarte util când vrei să lucrezi cu mâinile ceva și să ai unde să o pui, să nu o pui pe jos sau știu ce, unde să fie la îndemână. Chiar dacă există de cumpărat și o teacă specială pentru, sau nu știu dacă e specială, cred că e universală, dar în fine, au la ei pe site și o teacă care puteți agăța la curea și să folosiți această foarfecă. Dar mie mi se pare mai comod așa, mai la îndemână cumva și de ce nu? Un alt plus este faptul că are o tăietură foarte curată. Dintre preferatele mele este și viteza de tăiere. Iar cu foarfeca setată la 25 de mm putem tăia și mai rapid. Revin asupra funcției de tăiere progresivă. Să vă mai arăt o dată. Acesta este foarte sensibil, trebuie să te obișnuiești cu el. Un alt punct forte pe care îl văd este dimensiunea, care este una chiar decentă. Îmi place faptul că acumulatorul este pus îndreptat în partea din spate, nu în partea din față, ceea ce cumva îți dă altă contrabalansare și altfel nu ai foarte multe aici în față. Mie personal nu-mi place să fie, aici sunt poate puțin subiectiv. Mie personal îmi place mai mult chestia asta. Mânerul este destul de subțire, pentru că motorul se află undeva în partea asta. Chiar în timp ce vorbeam acum a intrat în modul de stand-by. Nu știu dacă se vede pe ecran că acesta funcționează, doar că nu funcționează butonul. Avem acea protecție și putem vedea că după ce îl deblocăm, nu se duce pe dimensiunea mare, pe L. Acum este pe L. Și gripul este excelent, adică cauciucul ăsta nu alunecă deloc. Deci așa, cauciuc fine, nu am întâlnit, cred că la nicio sculă de-a mea. Cauciucul ăsta chiar excelează la capitolul grip, să nu alunece, nu știu cum să spun mai bine. Iar cu tija de extensie atașată, deja ajungi în altă zonă. Singura chestie este că când ai tija pusă, acest buton nu poate fi acționat progresiv, ci doar închis-deschis, on-off, ca și la foarfecile mai ieftine, să zicem așa. Acesta se poate extinde până la 2,8 metri și scapi de scară în cele mai multe situații. Deci scapi de un alt pericol. Acest băț, acest extension pull sau băț telescopic se achiziționează separat. Acesta se poate regla în mai multe poziții pentru a avea acces din mai multe unghiuri și de asemenea de la acest buton se poate roti capul pentru a avea din nou mai multe variante și pentru a avea în funcție de tipul de montură de aici să-l poți folosi cum ți se pare mai la îndemână. Așa arată mânerul pe care îl ai cu acumulatorul atașat. De asemenea, aici mai are un comutator de transfer care se poate porni sau se poate opri și în acest moment nu mai funcționează foarfeca. Un mai lucru pe care am uitat să-l menționez este că acest băț extensibil are și această curea care se pune în jurul gâtului și se fixează în aceste două chestii, aici și aici, pentru a susține o parte din greutate dacă considerați că aveți nevoie într-un anumit moment. Producătorul spune că trebuie uns cu ulei. Indicat este ulei de mașinării, dar de asemenea ei spun că se poate chiar și cu ulei de gătit sau cu ulei de autovehicule, ulei de motor pentru autovehicule. Deci se pune puțin ulei aici
și se folosește cam la o oră de folosire, trebuie completat cu ulei. Pentru că la lumina zilei nu s-a putut vedea în filmare foarte bine și, de asemenea, aici am observat singurul ei minus, și anume faptul că display-ul nu este foarte luminos, dar poți vedea, dacă ai lumină mai mare afară, făcând în anumite poziții, poți vedea. Aici puteți vedea numărul total de tăieri. Puteți vedea sus este trecut brandul, aici este trecut nivelul de deschidere al lamei, după cum v-am arătat. 3 secunde S. Și dacă ține 3 secunde în anumită poziție, trece pe automat. Aici puteți vedea numărul de tăieri actuale, 6, și numărul de tăieri de când este foarfeca. Și acumulatorul este la 100%, aici vedeți nivelul acumulatorului. Pot să vă spun că astăzi am executat, pentru când am filmat acest clip, am făcut un total de 280 și ceva de tăieri, în sensul că era aproape de 800 de tăieri când am început să filmez și acum au ajuns la 1087 și acumulatorul nu a scăzut deloc, de la 100%. Clar că nu este la 100%, dar vreau să spun că da, acumulatorii țin foarte mult. Producătorul zice că în jur de 3-4 ore de tăieri cu un acumulator, având 2 acumulatori, 7-8 ore de tăieri. Și pentru că tot am vorbit de acumulatori, aceștia se încarcă cu acumulatorul lor original în acest fel și se pot încărca amândoi acumulatori deodată. Totodată ca și fac divers, dacă aveți un acumulator compatibil, cum ar fi de Makita, aceștia merg încărcați și în stația de încărcare fără a folosi acest cablu neapărat. Am testat. Cu toate că în momentul când am testat nu am avut un șubler sau un metru la mine să vă arăt nivelul de tăiere maxim al crengilor, creanga pe care am tăiat-o când am deschis-o la maxim era efectiv la capacitatea maximă de deschidere a foarfecii. Deci la diametrul maxim posibil și s-a descurcat cu brio. Lemnul pe care am tăiat a fost nuc și o parte din tăietură a fost făcută pe oțetar. Ok, cam atât despre această foarfecă. Pe viitor probabil o să fac un clip în care să o compar cu foarfeca de la Parsec Performance, deși nu sunt în aceeași gamă de preț. Totuși puteți să faceți o idee despre nivelul diferit de performanță al acestei foarfeci, chiar dacă este în altă gamă de preț. Vă mulțumesc că m-ați urmărit și vă aștept la un nou clip. Să aveți o zi frumoasă și spor! Veți putea achiziționa această foarfecă de pe Amazon, am să vă pun linkul în descriere, doar că va fi disponibil abia din data de 25 aprilie.